Uite, tata, ne vedem câțiva colegi la Roxana. Ascultăm muzică, mai povestim. Vorbim după ore? Sub impulsurile noii generații, Nu mergi oarecare nicăieri. aspirații se pune mereu. Te rog, eu rămâi acasă de data asta. Ana! Hai! Mie ce-mi dai? Găsim ceva la mama. Auzi? Dar doare rău? Așa, puțin. Dar o să-ți placă, cred-o. Dragă Cornel, noi suntem recunoscători pentru tot ceea ce faci pentru noi și pentru generația noastră. Jimi Hendrix, Foxy Lady, Dacă crezi că o să te ia de nevastă doar pentru că ai rămas, te ieși la marnic. N-ai înțeles. Vreau să știu dacă mă iubești. Bună seara, încotro? Mine Paraschiv. Subsemnatul nume-prenume, ați ajuns la locuința numitei Paraschiv Roxana. Să știi că nu e vina mea pentru ce ni se întâmplă. Ce am făcut atât de rău? Poate nu înțelegi cum funcționează lucrurile pe aici. Am scris tot. Tu-ți bagi joc de noi? Nu mi-am nimic de declarat. Aici e vorba de temniță, băi, tâmpitul, de ani grei de închisoare, tu realizezi asta? Ce vrei să-ți distrugi tot viitorul pentru ceva ce nici măcar n-ai făcut? Ești nebună? Ana, de ce te porți așa?